Cele două focare de pestă porcină din Mehedinți au fost stinse, dar valul de acuzații continuă. Pesta porcină africană ar fi fost adusă deliberat în zonă prin introducerea de animale bolnave de care cei din focarele mai mari doreau să scape. Acuzațiile extrem de grave au fost aduse de prefectul județului în emisiunea Realitatea Zilei de la Tele2 Drobeta. Ceea ce s-a întâmplat acolo este cu totul altceva și sunt convins, după rezultatele pe care le am eu în acest moment, că acolo a fost adus porci. În primul rând, era o zonă în care nu avea ce căuta un porc acolo. Că trei indivizi își mai creșteau și ei, că tot păzeau acea porcărie sau ce era, își mai creșteau și ei un porc, doi, trei, sunt de acord, poate că haide o fi așa. Dar gândiți-vă, erau 50, au fost peste 50 de porci. Este clar că i-a adus cineva cu un preț aproape derizoriu și i-a pus acolo. Gândiți-vă că dacă n-aveau nimic de ascuns, ce făceau? Dădeau foc la porcii bolnavi? De altfel, în cauză există plângeri penale sub aspectul săvârșirii infracțiunilor prevăzute de articolul 402 din Codul Penal, adică răspândirea de epidemii în comunitate. Prefectul județului a mai spus că dacă în cele două focare nu ar fi fost aduse 10 de animale bolnave, pesta porcină africană ar fi ocolit județul. Am aflat informația la prima ora dimineții, chiar era noaptea, deci eu am întrebat la DSV dacă știu, la... nu știa nimeni. Păi ce, ia hai să mergem acolo. Bun, dar ei au medici veterinari prin comună. Păi medicul veterinar era un pic prin Franța în concediu. Nu zic, bun, foarte bine. Dar niciunul din cei 53 de porci nu era crotaliat, adică n-avea însemnele alea. Bă, a fost undeva. Da. Da, a văzut cineva. Ca să urmărești de unde a venit. Da, iar și aveau și medic și asistent medical. În urma plângerilor penale existente în acest caz, anchetatorii fac cercetări pentru a stabili cu exactitate dacă cele reclamate se confirmă.